Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. De când nu ne-am mai văzut în formatul acesta? În orice caz, recent AMD a lansat pe piață o serie nouă de chipseturi grafice, printre care și 6700 XT, chipset pe care o să-l testăm astăzi. Ca și idee, este un chipset mid spre high și poate fi comparat cu un 3070, să spunem așa. Aici în spate am un Gigabyte Gaming OC de 12 GB. Astăzi vom testa această placă în mai multe jocuri populare, printre care Metro Exodus, Control și așa mai departe, și vom vedea cât de bine se descurcă. Build-ul nu este unul high-end slash flagship. Folosim un Ryzen 5 ca și procesor pentru că este destul de potent, 16 GB RAM și evident SSD. Toate detaliile le aveți aici în stânga sau în dreapta. Așadar, hai să trecem la treabă. O să începem cu 3D Mark, pe care l-am făcut în două variante, normal și extreme, iar mai departe mergem către Unigine cu Heaven, Valley și Superposition, făcute normal. În final am făcut aceleași teste și în varianta extremă slash 4K. Hai să începem cu Time Spy normal, unde am scos 11.207 puncte, scorul general, iar în versiunea extremă am scos 5.250 de puncte. Mergem mai departe către Firestrike cu 29.124 de puncte în modul normal și Firestrike Extreme cu 16.291 de puncte. Acum că am terminat cu 3D Mark, hai să venim către Unigine cu Heaven la Full HD, 3.862 de puncte și 153 de FPS-uri. În Valley am scos 6447 de puncte cu o medie de 154 de cadre pe secundă, iar maximum a fost 293. Le dăm și pe acestea deoparte și ajungem la Superposition cu 6925 de puncte. Maxima a fost de 61 de cadre pe secundă, iar media de 51. Cam astea ar fi rezultatele în testele sintetice. Hai să vedem cum s-a descurcat într-un scenariu mai real, iar primul joc pe care îl vom testa va fi Metro Exodus. Toate titlurile au fost testate la rezoluție 2K, iar setările grafice date pe maximum și RTX on. Mai puțin în Cyberpunk, unde opțiunea nu era activă. Metro Exodus a rulat în medie între 50 și 60 de cadre pe secundă, fără sacadări sau alte evenimente. BF5 s-a descurcat ceva mai bine, între 90 și 100 de FPS-uri cu ocazionale dropuri în zona de 70. Control a întâmpinat ceva dificultăți, inițial rulând cu 30 de cadre pe secundă. Am fost curios și am dezactivat funcția de Ray Tracing, iar rata FPS-urilor s-a dublat. De asemenea, am încercat să rulez jocul cu DX11, însă diferențele nu au fost considerabile. La sfârșit, placa a rulat și bug-urile, Cyberpunk, cu o rată cuprinsă între 45 și 55 de FPS-uri.
Dincolo de optimizările discutabile ale jocului, nu am întâmpinat întreruperi. Ei bine, acesta este 6700 XT, un chipset grafic destul de interesant ce se încadrează în categoria mid spre high. Este recent ieșit pe piață și, în teorie, ar trebui să fie competitor cu 3070 de la Nvidia. După cum ați putut observa, s-a descurcat foarte bine în gaming, dar și în testele sintetice. Temperaturile nu au depășit 70 de grade și atunci sunt mulțumit. Toate titlurile au rulat la o rezoluție 2K cu detaliile date pe maximum, iar atunci experiența de gameplay este mai mult decât fluidă. MSRP-ul este de $480, să spunem undeva în jurul sumei de 2000 de lei în banii noștri. Însă problema actuală a componentelor grafice este că prețul a crescut foarte mult. Știți și voi povestea, motiv pentru care prețul variază de la o săptămână la cealaltă în funcție de magazin, furnizor și așa mai departe. Dacă doriți să știți prețul acestei componente, puteți să verificați descrierea pentru că se schimbă și atunci, la momentul în care noi filmăm acest review, poate să fie un preț și peste câteva zile ar putea să crească sau să scadă. Cam atât pentru ziua de astăzi, nu uitați să verificați descrierea pentru alte linkuri utile și ne vedem data viitoare cu alte teste la un 3060 Ti și un 3070. Salut!